Bună seara, dragilor, și bine v-am regăsit la o nouă ediție a webinarilor de Parenting Social Moms. Frecvent întâlnită la copii, dermatita atopică, această manifestare cutanată inflamatorie de durată care are tendința să reapară periodic, afectează 1 din 5 copii la nivel mondial. Boala pune la grea încercare atât copilul cât și răbdarea părinților, care de multe ori nu știu cum să procedeze, să țină sub control erupțiile. Discutăm astăzi cu doamna dr. Iulia Panțuru, medic specialist de dermatovenerologie și estetică medicală, despre cum se realizează igiena corectă a bebelușului, care sunt simptomele dermatitei atopice, cum impactează schimbările climatice, de exemplu sezonul de iarnă, evoluția bolii și mai ales cum tratăm această afecțiune a pielii. Avem și o surpriză la final de webinar. Avem un mic concurs pentru cei care ne lasă un comentariu în timpul webinarului live. Partenerii noștri de la La Roche-Posay oferă un set de produse Lipicar și Cicaplast și o pelerină de supererou de la Terrific Play. Câștigătorul îl vom alege la sfârșitul emisiunii și îl vom anunța live. Așa că vă invit să rămâneți conectați cu noi, să puneți întrebări cu mare încredere în spațiul de întrebări și să ne urmăriți. Suntem aici pentru a vă răspunde întrebărilor. Doamna doctor, bună seara și bine ați venit alături de noi. Bună seara, Diana, bine v-am găsit. Mă bucur mult să fiu aici. Sunt de dimineață la cabinet, așa că dacă mă bâlbâi, mă iertați. Dar îmi face mare plăcere să vorbesc despre acest subiect și să împart informațiile pe care le-am acumulat așa de-a lungul timpului și de-a lungul experienței mele cu copiii mei care au avut această dermatită atopică. Cred că o să fie o discuție tare interesantă. Vă invit și pe voi să share-uiți acest eveniment și eu îl share-uiesc pe pagina mea personală ca să ajungă la cât mai mulți părinți. Și putem să începem, zic. Haideți să pornim de la început. Ce este dermatita atopică? Cum se manifestă ea la bebeluși, la copii? Dermatita atopică este o boală inflamatorie cronică. Denumirea ei provine din grecescul atopos, care înseamnă ciudat, și este într-adevăr o dermatită foarte ciudată, pentru că poate apărea când îți este lumea mai dragă și când te aștepți mai puțin. Seara copiii se culcă bine și dimineața se trezesc cu eczemă și ajung așa părinții să intre într-o exasperare, pentru că pur și simplu uneori nu ne dăm seama din ce cauză face copilul această dermatită. Se manifestă începând de obicei cu luna a treia după naștere, da? Debutul este undeva între 3 și 6 luni după naștere, dar sunt copii care deja din primele săptămâni dezvoltă această dermatită atopică. În prima fază ea poate apărea la nivelul obrăjorilor și ce este specific pentru dermatita atopică este că ea respectă întotdeauna șanțul nazolabial, adică zona asta de la nas la guriță rămâne curată, albă, iar petele apar ca niște plăci roșii la suprafața pielii, uneori roșu intens. De asemenea, pot apărea pe zonele în care copilașul se freacă de haine, de așternuturi, și anume fețele externe ale brațelor, antebrațelor, respectiv gambe coapse. După ce mai cresc puțin copiii, tendința de localizare este la nivelul coatelor, gâtului, în spatele genunchiului, respectiv mâinile. Iar la adult, pentru că sunt situații în care dermatita persistă și în viața de adult, în general sunt la fel în pliuri, respectiv în spatele gâtului, pe față de foarte multe ori. Întotdeauna aceste pete roșii de eczemă sunt însoțite de mâncărime. Deci dacă nu avem mâncărime, punem un pic sub semnul întrebării acest diagnostic de dermatită atopică. Deci trebuie să se asocieze prurit cu eczemă, cu pusee care apar și dispar, respectiv cu o uscăciune cutanată. Nu orice piele uscată înseamnă dermatită atopică, însă în dermatită uscăciunea pielii este un criteriu extrem de important de diagnostic. Care sunt cauzele sau factorii declanșatori ai dermatitei atopice la bebeluși, de exemplu? Vorbim aici de cauze genetice. Bineînțeles, dacă avem un copilaș care provine din părinți care au alergii de diverse tipuri, inclusiv rinite alergice sau alergii la animale, alergii alimentare,
șansele ca bebelușul să facă dermatită atopică sunt mai mari. De asemenea, s-a observat o asociere cu mămicile fumătoare, da? Mai frecventă dermatită atopică la mămicile fumătoare, mai frecventă dermatită atopică la copiii născuți prin intervenție cezariană decât la cei născuți pe cale naturală. Aceste pusee de care vorbim noi, pusee de eczemă, pot apărea în diverse situații și anume infecții din sfera ORL, uneori post-vaccinare, alteori dacă le cresc dințișorii sau un puseu de febră, la transpirație excesivă, la stres excesiv al copilului pe care copilul îl resimte în momentul în care mama este stresată, pot duce la aceste erupții de tip eczemă. Deci în dermatită întotdeauna vorbim de o fază de acalmie în care pielea este uscată și poate avea mâncărime, respectiv aceste pusee eruptive care apar în urma acestor factori de care v-am spus, respectiv diverse alergii. O treime din copiii cu dermatită atopică au și alergii și cele mai frecvente sunt alergiile alimentare și acolo trebuie, bineînțeles, investigată această zonă, respectiv colaborarea cu un medic alergolog este foarte importantă și recomandată. Avem foarte multe întrebări de la părinți. Înainte să ajung la ele, vreau să vă întreb cum se face diagnosticarea dermatitei atopice la copii? Cum o deosebim de o reacție alergică? Care sunt diferențele și asemănările față de dermatita de contact, de exemplu? Sunt foarte multe informații pe Google. Părinții, dacă se apucă să caute, găsesc o grămadă de informații utile și mai puțin utile. Care e calea corectă pentru a diagnostica bebelușul și copilul? Consultul dermatologic, din punctul meu de vedere, este esențial, pentru că va fi destul de greu pentru noi ca părinți, neavând experiență, uneori este greu și pentru medic, să facă diferențierea între o dermatită de contact, o alergie, sudamină, etc., mai ales când primim poze, de exemplu, pe social media, că ni se întâmplă și nouă să primim poze pe Facebook Messenger, pe peste tot, să spunem ce este. Primul pas ar fi consultul dermatologic. Spuneam, mâncărimea este un criteriu esențial, localizarea este un alt criteriu esențial, adică sunt anumite locuri în care există o predispoziție mai mare să apară dermatită atopică și se diferențiază de dermatitele de contact, care pot fi și ele de două feluri și o să vorbim un pic, prin faptul că au această ciclicitate. Dermatita de contact poate fi de două tipuri. Da? Vorbim de o dermatită iritativă, care înseamnă că pielea vine în contact cu un produs foarte dur, iritant, care la majoritatea persoanelor care vin în contact cu acest produs dă o reacție locală. Și aici putem da exemplu dezinfectantelor pe care le folosim foarte mult în perioada asta. Da? Mare parte din populație, dacă vine în contact cu un dezinfectant sau cu, nu știu, un produs de curățare foarte dur, va dezvolta o dermatită iritativă. Specific acestor dermatite iritative sunt că ele se localizează strict la locul de contact, adică exact unde am aplicat substanța, acolo apare dermatita, și doi, nu dau mâncărime, ci mai degrabă dau senzație de arsură, usturime. Pielea se descoamează, uneori se fisurează, dar nu se asociază cu mâncărime, mai degrabă durere. Dermatita alergică de contact apare la un procent foarte mic din populație, adică dacă, nu știu, 100 de copii vin în contact cu un anumit produs, cu o anumită substanță, să zicem că unul din ei va face o reacție și atunci, într-adevăr, reacția este mai extinsă decât locul de contact. În general apare la 24-48 de ore după contact, se asociază cu mâncărime, dar destul de specific pentru dermatita alergică este apariția de vezicule, deci mici bubițe cu lichid, cu mâncărime, bineînțeles, și roșeață, pe zona de contact și ușor mai extins. Da? Dermatita atopică, în schimb, poate să dea mâncărime, chiar de pielea arată perfect normal, da? Adică, mă rog, are uscăciunea specifică, dar vedem copii care se scarpină și în locuri unde nu au vreo pată, nu au roșeață.
Da? Și spre deosebire de dermatita alergică, unde întâi apare roșața, apare erupția și mâncărimea în același timp. Deci nu avem mâncărime pe piele curată. Cam așa putem să le diferențiem și, bineînțeles, după istoric. În dermatita atopică avem un deficit de filagrină. Asta este o proteină care leagă celulele între ele și atunci pielea copiilor cu dermatită este mult mai permeabilă și ea nu poate să se apere foarte bine împotriva microbilor și virusurilor, astfel încât pielea cu dermatită este mai predispusă să facă o suprainfecție cu stafilococ, cu diverse ciupercuțe sau exeme virale mai extinse. Respectiv reacționează exagerat la alergeni, adică ei pot face alergii la produsele care copiii în mod normal nu fac, da? Dacă nu au această patologie. Astfel încât principalul factor pe care noi putem să intervenim este refacerea barierei cutanate. Și asta o să vedem un pic mai târziu când vorbim de tratament. O facem cu produse hidratante emoliente. Este o etapă extrem de importantă în îngrijirea pielii cu atopie, tocmai pentru a le reface această barieră. Obișnuiesc să le explic părinților că o piele cu atopie este ca o casă cu un acoperiș găurit, da? Pentru că lipsește lipiciul dintre țigle, dintre celule, și atunci pur și simplu lor le plouă în casă cu bacterii, cu alergeni, față de care au un răspuns imunologic diferit. Deci este și imunitatea implicată în acest proces. Ștefania Dordan ne întreabă de unde știm dacă are copilul mâncărime. La 1 an nu este prea mică să se frece pe zonele respective. Fetița mea nu pare să fie deranjată de aceste exeme care apar și dispar. De cele mai multe ori, copiii de la câteva luni deja știu să se scarpine. Dacă sunt foarte mici, nu reușesc efectiv acest, să zic, proces de scărpinat. În schimb, se freacă cu obrăjorii de așternuturi, se freacă de părinți când sunt luați în brațe, reacționează destul de urât în momentul în care le schimbăm hăinuțele, pentru că începe mâncărimea, da? Orice traumatism pe piele poate să cauzeze o mâncărime și atunci vedem fie că nu doarme bine, fie își freacă pielea, respectiv fața de tot ce găsește în jur, să zic așa, de pernuță, de așternuturi și așa mai departe. Deci este clar că are un disconfort. Iar de la câteva luni încolo, deja ei știu să se scarpine și o să vedem foarte clar urmele de grataj. De aceea este extrem de important și să tăiem unghiuțele copiilor cât putem noi de scurt și să le pilim în așa fel încât să nu-și facă foarte mult rău în momentul în care se scarpină. Irina ne întreabă dacă dermatita atopică se poate să apară din cauza spălării excesive. Până la vârsta de 1 an, microbiomul pielii, adică acea colecție de bacterii bune pe care noi trebuie să le dezvoltăm ca să ne apere de cele rele, este insuficient dezvoltat. Și atunci, pe faptul că microbiomul este insuficient dezvoltat, există riscul de suprainfecție și, 2, într-adevăr, există riscul ca prin spălare excesivă noi să îndepărtăm aceste bacterii bune, respectiv dacă apa este prea caldă sau băița prea lungă, pielea se deshidratează și pierde apă. Și atunci dacă spălăm copiii excesiv este și un pic un nonsens, să zicem așa, pentru că ei la vârsta asta nu prea au de la ce să se murdărească, nu prea avem de ce să-i spălăm excesiv, da? Va trebui să-i spălăm zilnic dacă sunt într-un puseu de eczemă și dacă au semne de suprainfecție microbiană, de exemplu cojițe, gălbui deasupra. Asta întotdeauna arată o suprainfecție cu stafilococ și atunci este necesar să-i spălăm în fiecare zi. Dar altfel, când sunt foarte mici, o băiță la 2-3 zile este suficientă din punctul meu de vedere. Apa mai puțin caldă, adică undeva călui, așa când facem testul cu cotul, este cel mai bun, cel mai relevant. Nu prea ținem cont de termometre și temperaturi fixe. Mai degrabă mai spre rece, băița sub 5 minute, iar aplicarea de cremă emolientă se face imediat după baie în primele 5 minute, pentru că atunci reușim să sigilăm și apa pe care încă o are pielea la suprafață. Apropo de stafilococ, Madalina Podolanu ne întreabă dacă dermatita atopică poate fi asociată cu un stafilococ auriu localizat în năsuc.
Dermatita e localizată preponderent pe obrăjori. Da, este posibil. Spuneam la început că aceste pusee de eczemă pot fi date de absolut orice factor care zgândăre puțin imunitatea. Deci purtarea unui stafilococ în nas și în gât poate fi o cauză pentru care dermatita nu cedează la hidratare corespunzătoare, la produse antiinflamatoare pe care le folosim în faza de eczemă. Un lucru foarte important și pe care l-am observat destul de frecvent la părinții care vin cu copii în cabinet este că nu știu exact părinții când și cu ce cremă să dea. Și e cumva așa o nebuloasă. În momentul în care un copil are o eczemă activă, adică este roșu, se scarpină, roșu intens, nu va suporta niciun fel de cremă grasă pe piele. Adică cremele acelea emoliente la tub mare, care sunt destinate hidratării corpului, se folosesc doar în perioadele dintre pusee și pe zonele în care pielea arată bine. Adică este uscată și cu mâncărime, dar atât. În momentul în care are eczemă, vom renunța la aceste creme de corp și vom lua produse pe care scrie Cica. Da? Sunt foarte multe pe piață, de la toate brandurile care au creme hidratante emoliente în farmacii, găsim și aceste produse care de cele mai multe ori se bazează pe pantenol, pe cupru, pe zinc, pe diverse antiinflamatoare care nu au cortizon și sunt practic cele recomandate în faza de eczemă de puseu. O să vedem că dacă aplicăm o cremă grasă de corp, care în mod obișnuit face bine copilului, dar o aplicăm pe puseu de eczemă, pe pielea roșie, tendința va fi să se înroșească și mai tare sau să usture. Nu e nimic rău la cremă, pur și simplu nu este faza potrivită în care să folosim acest produs de hidratare de corp. Înainte să trecem la tratament, mai avem aici o întrebare legată de intoleranța la lactoză și recunosc că întrebarea asta o pun și dintr-un motiv egoist, pentru că și la noi în familie există intoleranță la lactoză și tot felul de dermatite. Georgiana ne întreabă dacă dermatita se poate activa și de la o intoleranță la lactoză. Fetița mea a avut o dermatită atipică atunci când consumam lapte de vacă și o alăptam. Am întrerupt consumul acestora o perioadă, dermatita a dispărut și nu a mai reapărut după ce am reintrodus consumul acestora. Se poate să se fie obișnuit organismul cu proteina din laptele de vacă? Spuneam că o treime din copii fac diverse alergii. Da? Deci nu toți copiii cu dermatită au și o alergie. În schimb, dacă dermatita are o formă mai extinsă sau dacă nu răspunde la tratamentul de care vă spuneam, da? Cu cupru, zinc în faze acute și cu emoliere, atunci foarte probabil există un substrat acolo. Da? Și atunci este momentul în care noi apelăm la medicul alergolog și facem aceste testări alergologice de intoleranță, de disbioză intestinală, pentru că și anumite dereglări la nivelul florei intestinale pot întreține dermatita și atunci este momentul în care diagnosticăm într-adevăr aceste intoleranțe, alergii mai rapide sau mai tardive la mâncare. Și primul pas este, bineînțeles, să scoatem aceste alimente. Copiii în primele luni de viață au anticorpii noștri, în general anticorpii mamei undeva până la 6 luni și dacă, de exemplu, mama are o intoleranță la lactoză, e posibil să aibă și copilașul, dar s-ar putea să nu fie tocmai o intoleranță, da? Pentru că intoleranța la lactoză înseamnă deficit de lactază și se manifestă cu diaree, cu crampe intestinale, etc. la persoana care are intoleranță. Însă poate avea o alergie alimentară rapidă sau tardivă, care în timp, dacă scoatem alimentul declanșator, poate să se remedieze. Da? Și în timp copiii își dezvoltă imunitatea și încep să tolereze anumite produse, respectiv pot într-adevăr să dezvolte alte alergii. Deci dacă la 6 luni are un set de alergeni la care răspunde, nu înseamnă că la 1 an va fi același sau la 5 ani va fi același. Ele se pot schimba. Partea bună a acestei dermatite atopice, să zicem așa, este că 90% din situații ea se autolimitează până la vârsta de 2 ani. Da? Destul de puțini copii trec cu dermatită de 2 ani și mai puțin trec de vârsta de 5 ani. Vă spuneam la început că există într-adevăr situații în care ea se menține și în viața de adult, dar sunt mai rare.
Deci copiii pot să dezvolte rezistență, pot să le treacă cu ghilimele de rigoare aceste alergii, însă un copil cu dermatită trebuie urmărit și de către un alergolog pentru că poate dezvolta când va fi mai mare o rinită alergică sau un astm alergic. Adică este cumva urmărit și ținut sub supraveghere. Din acest motiv, eu personal nu recomand foarte mult produse care au, de exemplu, în compoziție plante, extrase de diverse plante, pentru că aplicat pe corp, orice produs, orice substanță, orice alergen poate să producă ceea ce noi numim autosensibilizare și copilul să facă o alergie la planta respectivă, de exemplu, sau la rudele acesteia în momentul în care crește mai mare. Ne puteți spune cum se tratează dermatita atopică? Care e rutina zilnică de îngrijire a pielii atopice? Care sunt regulile de igienă în dermatita atopică? Avem multe întrebări legate de cât de des îi spălăm, cum îi spălăm, cât de des pe corp, cât de des pe față, cum aplicăm crema, ce cremă. Haideți să o luăm cu regulile generale, cumva valabile pentru toți copilașii, dar mai speciale pentru copilașii cu dermatită. În primul rând, temperatura din casă ar trebui să fie undeva 21-22 de grade. Transpirația excesivă poate declanșa pusee de dermatită atopică. Transpirația este iritativă și atunci se poate agrava și putem să ne trezim cu un puseu eruptiv de eczemă. Vă spuneam, băița ar trebui făcută cu apă călduță, cât mai scurtă. Pe măsură ce cresc copiii putem folosi dușul și nu imersia în apă. Imediat după baie, în primele 5 minute, vom aplica emolientul dacă pielea este curată și vom aplica aceste creme reparatoare care conțin cica, da, în denumire, dacă copilașul are o eczemă. Niciodată nu vom freca pielea cu prosop, da, doar prin tamponare. Respectiv, în momentul în care aplicăm crema, o dispersăm în mai multe puncte, pe mânuță de exemplu, după care din 2-3 mișcări maxim o introducem în piele. Adică nu punem toată crema într-un loc, după care masăm excesiv ca să o întindem. Pentru că masatul excesiv al pielii poate să declanșeze un puseu de mâncărime. Ne ajută foarte mult pulverizările cu apă termală, în special dacă punem apa termală pe ușa frigiderului și ea este un pic mai rece. În momentul în care copilașul are un puseu de mâncărime, apa termală mai rece poate să calmeze acest puseu. Dacă vorbim de un puseu activ, vă spuneam, folosim aceste produse cu cica. Dacă în 4-5 zile nu avem un răspuns suficient sau nu se întâmplă nimic, da, și copilul este din ce în ce mai rău, atunci este momentul în care mergem la medic. Da? Pentru că, foarte posibil, are un focar infecțios neidentificat sau poate avea o suprainfecție cu stafilococ sau poate are acasă vreo pisicuță. Apropo, pisicuțele sunt, să zic așa, neindicate copilașilor cu dermatită atopică și nici rozătoarele. Deci sunt două categorii de animale care nu sunt prietene cu dermatita atopică, să zicem așa. Da, putem avea alergii alimentare și atunci trebuie investigat. Fie dacă nu răspunde la tratament, fie dacă dermatita este o formă extinsă, adică pe tot corpul, nu doar câte o pată pe aici, pe acolo. Dacă nu avem puseu eruptiv și pielea este uscată, atunci tratamentul este cel cu emoliente, care trebuie aplicate zilnic, o dată pe zi, ideal după baie, imediat dacă le-am făcut baie copilașilor. Uneori aplicăm și de 2 ori pe zi. Și aici trebuie să diferențiem un pic. Sunt foarte multe pe piață, sunt și sub formulă de lapte și balsamuri. Dacă pielea este mai uscată, zgrunțuroasă, vom folosi balsam, respectiv iarna. Dacă pielea este mai puțin uscată sau vara când sunt 40 de grade afară, vom folosi varianta de lapte, pentru că și supraîncărcarea pielii poate să ducă la alte complicații, la înfundarea glandelor sudoripare și atunci să avem alte erupții. Apropo de iarnă, că tot este sezonul rece, dermatita se agravează la frig și se agravează de foarte multe ori și pentru că este excesiv de cald în casă. Va trebui să menținem o umiditate undeva între 40 și 60%
în aerul din casă ca să nu se deshidrateze pielea. Și nu doar pielea copiilor cu dermatită se deshidratează, ci și a noastră și mucoasele. Și atunci și stafilococul, de exemplu, se poate fixa mult mai bine în mucoasa nazală și noi vom simți o uscăciune a pielii. Bineînțeles, calitatea apei cu care ne spălăm este extrem de importantă. Apa bogată în clor va duce la uscăciune, deshidratare și aici există o gamă foarte largă de filtre care se pot monta la apa de duș, în așa fel încât să filtrăm clorul și diverse minerale, să zic așa, mai grele, în așa fel încât să obținem o apă mai moale. Apropo de îngrijirea pe timp de iarnă, avem aici o întrebare despre Carmen Oprescu ne întreabă: pentru un bebe cu piele atopică este necesar să îngrijim special pielea expusă, adică fața sau mâinile, înainte să ieșim afară, acum în sezonul rece? Da, ideal este să aplicăm o cremă hidratantă, așa cum și noi simțim nevoia, dacă este foarte rece afară, să punem ceva un pic mai gras, dar noi apelăm la aceste cold cream-uri pe perioada iernii și copiii este indicat să-i protejăm cu o cremuță dacă au eczemă cu produse cicatrizante, dacă nu au eczemă cu crema hidratantă de corp, fără nicio problemă putem să-i dăm pe față. De asemenea, dacă fac diverse erupții în zona periorală, iritații, în momentul în care începem diversificarea, aceste produse cicatrizante pot fi aplicate înainte de masă, să zicem, pentru că și dacă pielea vine în contact cu substanțe acide, nu știu, diverse fructe, să nu aibă același impact iritativ asupra tenului. Iar Oana Popescu ne întreabă dacă avem un tratament și steroizi. Cum aplicăm steroizii versus emoliente, la ce interval de timp? În primul rând, folosim steroizi dacă nu reușim să obținem un rezultat suficient de bun cu aceste produse cicatrizante. Steroizii se folosesc pe termen scurt în general, adică nu este bine să facem abuz de ei, nu trebuie nici să avem o fobie și să îi scoatem complet și să nu vrem să auzim de ei, pentru că sunt situații în care este necesar. Și dacă eczema este nou debutată și la început câteva zile de steroid rezolvă problema, în schimb, întotdeauna vom opri steroizii treptat, adică dacă aplicăm, să zicem, la un bebeluș foarte mic, se recomandă o aplicare pe zi, de exemplu, atunci vom reduce aplicările treptat, adică vom aplica o dată la 2 zile, o dată la 3 zile, nu oprim niciodată steroizii brusc. Întotdeauna încercăm să folosim steroidul cel mai puțin potent care ne dă un răspuns. Da? Ei se împart cumva în 4 clase, de la slabi, potenți, până la foarte puternici. Clobetazolul sau dermovatul, de exemplu, este un produs care este foarte puternic și nu se recomandă în dermatita atopică decât în situații excepționale. Hidrocortizonul este cel mai slăbuț, hidrocortizonul acetat. Folosim și alte produse intermediare, dar ideal este să folosim produsul cel mai puțin agresiv care dă un răspuns copilului nostru. Adică dacă nu merge hidrocortizonul, trecem la următoarea etapă, nu știu, betametazona, de exemplu. Când avem steroizi, aplicăm întâi corticosteroidul sau antibioticul sau antimicoticul în funcție de ce tratament ne prescrie medicul și la 10 minute după aceea putem aplica emolientul. Emolientele fiind întotdeauna foarte grase, dacă le aplicăm primele, cremele de tratament nu mai pătrund în profunzime și atunci ordinea este întâi crema de tratament și apoi emolientul. Și tot din aceeași categorie, Diana Anuța ne spune: copilul meu are 1 an și 2 luni și încă de la 4 luni ne confruntăm cu dermatita atopică. Am fost la mulți dermatologi și singurul tratament a fost crema Advantan. După aplicare, dermatita apare la 2 săptămâni și apoi iar dispare. Cu ce am putea înlocui acest tratament, să putem renunța la Advantan? Aici aș zice că un prim pas ar fi să încercăm să căutăm un factor declanșator, adică e posibil să fie o alergie, o infecție, o disbioză intestinală, ceva este acolo pentru care tot reapare această eczemă. Un produs mai puțin agresiv decât Advantanul ar fi hidrocortizonul acetat, așa cum am spus, însă cu siguranță mai este ceva ce scapă acolo, pentru că într-adevăr este normal să avem pusee de eczemă, dar la fel de normal este să ieșim din ele
și să avem o perioadă de acalmie până mai dă ceva peste noi, cum ar veni cu ghilimele de rigoare. Da? Deci acolo mai este ceva ce ne scapă. E foarte important că acești copii pot face reacții la detergent foarte ușor și atunci ar trebui să avem detergenți blânzi și, în al doilea rând, să clătim foarte, foarte bine hăinuțele. Dăm întotdeauna extraclătire, le spălăm la 60 de grade pentru că stafilococul și alte virusuri nu se distrug la 40 de grade. Recomand în contact direct cu pielea produse cât mai naturale de bumbac și deschise la culoare, pentru că inclusiv coloranții din haine pot da anumite reacții, deci badiurile albe sunt sfinte, plus că se pot spăla la 60 de grade fără să se deterioreze. Detergenții pot fi de la nuci de săpun, adică foarte naturale, până la produse speciale pentru piele sensibilă. Sunt și anumite hăinuțe de mătase specială care pot fi date pe sub hainele obișnuite și care protejează pielea. Sunt mai multe soluții la care putem apela, dar nu este firesc ca să tot reapară, adică acolo trebuie căutată cauza. Există și situații, într-adevăr, când nu găsim cauza. Există și situații în care diagnosticăm o alergie și cu toate că scoatem alimentele respective, dermatita este tot acolo, pentru că ea nu este niciodată declanșată de un singur factor. Întotdeauna e o multitudine de factori, o multitudine de motive pentru care poate apărea această dermatită, exact cum am zis la început. Poate seara să fie copilul pielicica curată perfect și dimineața când ne trezim are o erupție. Da. Produsele de curățenie pe care le folosim în casă, produsele care miros foarte tare, parfumurile, de exemplu, sau parfumantele de cameră, este bine să nu fie în preajma copilului cu dermatită și la fel plușurile, cărțile care țin foarte mult praful și acarienii pot să agraveze dermatita. Apropo de hăinuțe, Anca Duca ne întreabă despre hăinuțele în combinație de lână cu mătase. Se pot folosi? Lâna de merino pare că este bine tolerată de pielea cu atopie, dar altfel de lâne nu. Ok. Și apropo de tratament, Simona ne întreabă cu ce putem trata o dermatită apărută la copil în zona inghinală. E ceva diferit? Sunt aceleași... Dermatita atopică nu apare pe zona scutecului de obicei. Zona scutecului o să vedem inclusiv la copiii cu dermatite ultrasevere că este liberă, curată. Pentru că acolo scutecul ține un anumit nivel de hidratare și de umiditate, deci pielea nu se deshidratează. O dermatită în zona inghinală este foarte posibil dată de o dermatită de scutec, fie de, un puseu de diaree, de exemplu când scaunul este mai acid. Are cu totul alte cauze. Putem folosi aceste creme hidratante, reparatoare pe bază de cupru și zinc, respectiv pastele acestea albe, da, care să facă o barieră. Dar dacă roșeața se extinde sau apar mici bubițe la suprafața acestei plăci, înseamnă că poate fi o suprainfecție cu candida, de exemplu, foarte frecventă la copilași și trebuie văzută de medic și tratată cu antimicotice. Deci, din punctul meu de vedere, o dermatită în zona inghinală nu este în contextul unei dermatite atopice. Dermatita atopică poate să apară direct în viața de adult? Ne întreabă Anca. Poate să apară direct în viața de adult, dar de obicei ea este prezentă din copilărie, însă fără pusee de eczemă. Adică persoanele adulte care fac dermatită atopică în viața de adult, dacă le întrebi, din copilărie sau din totdeauna au o piele mai uscată, care îi mănâncă iarna, de exemplu pe zona gambelor, sau se deshidratează mai ușor când merg la piscină sau la soare. Deci au un istoric de piele uscată. Dermatita atopică nu apare la copii sau la adolescenții, adulții care au avut o piele perfect hidratată. Întotdeauna se asociază cu o uscăciune, deci cu o formă minoră, sau cu keratoză pilară. Keratoza pilară este o erupție care apare așa pe brațe și pe coapse. În momentul în care punem pielea și atingem, simțim așa niște mici zgrăbunțe. Da? Keratoza pilară se consideră mai nou a fi o formă minoră de dermatită atopică. Și atunci, într-adevăr, în viața de adult pot să facă eczeme, dar din diverse alte motive, mai puțin din alergii alimentare.
Am înțeles ce facem în mod normal, am înțeles ce facem în puseu, am înțeles ce facem în sezonul rece. Cum expunem la soare copilul cu pielea atopică? În general, dermatita atopică răspunde bine la soare. Adică copilașii cu dermatită atopică arată foarte bine când sunt duși la mare. Acum, bineînțeles că vom respecta aceleași reguli ca și la alți copii, respectiv ca și la adulți, dacă suntem adulți responsabili. Soarele este energia vieții, da? Nu putem trăi fără. Și este prietenul nostru atât timp cât nu profităm de bunătatea lui și nu exagerăm cu expunerea la soare. Vom evita, bineînțeles, expunerea la orele de vârf, 11 până la 4 la noi în țară, dar un criteriu foarte bun este această regulă a umbrei. Când umbra noastră este mai mică decât noi pe plajă, trebuie să plecăm, pentru că asta înseamnă că soarele e deja foarte sus și nu mai este cazul să ne expunem, este foarte nociv. Putem să expunem copiii dimineața și după amiaza. Undeva în 10-15 minute de expunere la soare ni se formează cantitatea de vitamină D necesară. Deficitul de vitamină D apare pentru că noi nu putem să ne expunem tot anul câte 15 minute, 20, așa cum ar fi ideal, dimineața între 6 și 8 dacă s-ar putea. Ei, nu se poate. Și atunci în lunile de iarnă suplimentăm cu vitamina D și deficitul de vitamina D poate fi într-adevăr o altă cauză pentru care dermatita atopică nu răspunde la tratament. Deci se testează și acest lucru. Nu vom expune intenționat copiii la soare până la vârsta de 6 luni. Astea sunt recomandările OMS. După 6 luni putem să expunem. Vom folosi, bineînțeles, creme de fotoprotecție cu factor 50. Aici sunt destul de multe pe piață, sunt și produse dedicate dermatite atopice. Întotdeauna vom da copilul cu cremă înainte să-l băgăm în apa de mare, respectiv vom spăla apa sărată cu apă dulce de duș, după care reaplicăm crema de fotoprotecție, crema emolientă. Dacă pielea este foarte uscată, putem întâi să aplicăm o loțiune de corp hidratantă, cea pe care o folosim în mod obișnuit, și peste să punem crema cu fotoprotecție. La fel, copiii pot fi duși la piscină, de exemplu. Un copil cu dermatită atopică poate merge la piscină. Ideal este să alegem piscine care sunt dezinfectate cu ozon și nu cu clor. Sunt câteva în București, dar mai rare așa prin țară. La fel, un criteriu important este să aplicăm cremă hidratantă înainte de intrarea în apă și să nu stea mai mult de 20, maxim 30 de minute în apă. Adică nu vor sta cu orele fără să reaplicăm cremă. Ne-ați mai spus, dar aș vrea să fie informația toată la un loc, să le fie mai ușor părinților să o acceseze. De câte ori pe săptămână spălăm bebelușul sau copilul cu dermatită atopică, cu ce tip de produse și cum facem? De 2-3 ori pe săptămână zic eu că este suficient dacă nu au niciun fel de problemă, inclusiv copiii care nu au dermatită atopică. Dacă sunt în puseu de eczemă, îi spălăm zilnic. Vom alege întotdeauna produse fără săpun, adică produse destinate dermatite atopice și în general scrie pe ele. Sunt produse care au denumirea Sindet, Surgras. În zona asta, uleiuri de spălare iarăși sunt foarte hidratante și le putem folosi inclusiv pe scalp și în zona intimă. Nu punem cantitate mare de produs. Întotdeauna facem spumă în mâini și întindem pe corpul copilului. Uneori punem direct în apa de baie pentru a nu fi foarte concentrat. Și cam atât. Ideea este să luăm aceste produse din farmacie dacă se poate, pentru că ele sunt studiate și au o anumită compoziție care ne oferă siguranță, și să ne uităm pe etichetă să fie trecută această mențiune de destinat pielii atopice. Avem aici o întrebare pe care îmi dau seama că nu am acoperit-o cu niciuna din întrebările mele de până acum. Elena ne întreabă dacă dermatita atopică este transmisibilă de la persoană la persoană. Nu este transmisibilă, nu se ia o dermatită, nu este contagioasă, copiii pot merge la grădiniță. Singurele, să zic așa, situații mai dificile sunt în momentul în care copiii au și alergii alimentare, pentru că, din păcate, nu sunt foarte multe grădinițe în momentul ăsta care
susțin și pot face un meniu separat pentru un copil cu alergie alimentară, dar cu toate astea sunt. Și Asociația Română de Educație în Alergii are câteva contacte de asemenea grădinițe care sunt, să zic așa, dispuse să facă eforturi pentru a asigura un regim special separat pentru copiii cu alergii. Se poate transmite genetic predispoziția pentru a dezvolta dermatită atopică? Categoric da. Părinții cu istoric de alergii, spuneam la început, rinite, alergii alimentare, practic este o predispoziție genetică spre un teren alergic. Și avem și câteva întrebări legate de crusta de lapte. O să o citesc pe cea mai cuprinzătoare. Fetița de 1 an și 2 luni, nu scăpăm de crustele de lapte și piele uscată pe piciorușe. Asta înseamnă dermatită atopică. Ce recomandați pentru crusta de lapte? Asta e altă întrebare. Da, dermatita atopică se manifestă la nivelul scalpului cu uscăciune, nu cu cruste de lapte. Acele cruste gălbui trec în timp și de la sine. Sunt produse speciale în farmacii destinate crustelor de lapte și scrie pe ele pentru cruste de lapte diverse loțiuni care se spală, se aplică înainte de spălare pe cap cu 10-15 minute. Pielea uscată pe piciorușe poate însemna doar o uscăciune cutanată, nu este obligatoriu să fie o dermatită atopică, adică dacă copilul nu se scarpină și nu are pusee de eczemă, ci doar o piele mai uscată, e posibil să fie o uscăciune simplă și se tratează cu o cremă hidratantă. Iar crustele de lapte trebuie să știm că ele nu deranjează copiii, în general ne deranjează pe noi mamele că nu ne place cum arată, dar nu sunt simptomatice, nu deranjează și trec de la sine. Da? Dacă nu dorim să așteptăm să treacă de la sine, luăm produse speciale din farmacie pentru crustele de lapte. Apropo de piscine, ce vorbeam mai devreme, Violeta ne întreabă de la ce vârstă pot intra în piscină bebelușii care au pielea cu tendința atopică. Acum depinde dacă este ținută sub control sau nu, pentru că un copilaș care are o dermatită în puseu, adică roșeață, eczemă, cu siguranță nu va merge la piscină până nu se rezolvă situația. Altfel nu există o contraindicație și o limită de vârstă. Da? Putem să mergem cu copiii la piscină și de la 6 luni. Da? Dar trebuie să avem în vedere că pielea lor este mai sensibilă și putem să ne trezim fie cu uscăciune, fie cu eczemă, fie cu diverse infecții virale pe care le putem lua de la piscină și care să fie mai severe în cazul copiilor cu dermatită. Și un puseu cam cât durează? Depinde de cauză. Poate să dureze 2-3 zile dacă, să zicem, copilului iese un dinte, da, sau a avut un puseu de febră și noi am intervenit cu produsele pe care vi le-am spus, da, cicatrizante, respectiv dermatocorticoizi, dacă nu răspunde la produsele cicatrizante, și poate să țină luni de zile, ani de zile, continuu, dacă nu se găsește cauza care declanșează, dacă avem o rezistență din partea părinților la tratament, pentru că, din păcate, ne întâlnim și cu părinți care au această fobie de cortizon, de exemplu, și unde copiii ajung să stea luni de zile, să nu mai doarmă nimeni în casă pentru că păzesc pe rând copilul să nu se scarpine, pielea este îngroșată, arată ca o piele de elefant, este fisurată, sângerează, deci există și cazuri foarte, foarte severe și acolo apelăm la tratamente mai puternice, inclusiv imunomodulatoare, inclusiv tratamente de înghițit pe gură, deci nu ne limităm doar la creme și la produse aplicate local. Câteva întrebări sunt și despre scărpinatul la ochi, dacă este tot din cauza dermatitei atopice. Scărpinatul la ochi sau uscăciune la ochi? Dermatita atopică poate apărea și în jurul ploapelor, dar apare ca o roșeață, ca o piele uscată și nu prea apare doar la ochi și atât. Există situații în care putem face, de exemplu, dermatite de contact alergice, zona ochilor fiind foarte sensibilă. Sunt copii care fac la diverse produse de curățenie din casă, de exemplu, sau dezumidificatoare sau diverse balsamuri de rufe, da? Pot face aceste dermatite, aceste blefarite în jurul ochilor. Nu întotdeauna înseamnă dermatită atopică,
În general, copiii care fac blefarită în context atopic au și pe alte zone erupții sau uscăciune cutanată. Dacă nu este pielea uscată, e perfect normală, n-a avut niciun puseu de eczemă, erupție pe corp, doar în jurul ochilor, acolo este cumva apanajul medicului alergolog să facă testări alergologice, pentru că foarte probabil este din alt context. Există și creme special concepute pentru dermatita atopică din jurul ochilor, deci creme de ochi pentru atopici se găsesc în farmacie. Dragilor, sunt multe întrebări legate de legătura dintre dermatita atopică și alergii. Doamna doctor a răspuns deja despre asta. După ce se încheie emisiunea, când o puteți viziona de la început, vă invit să vedeți care e răspunsul, ca să nu repetăm întrebările astea prea mult. Aș vrea să știu care sunt complicațiile dermatitei atopice netratate și, eventual, ce soluții SOS avem. Una din complicații ar fi suprainfecțiile bacteriene. Vă spuneam, foarte frecvent pielea cu dermatită se colonizează cu stafilococ și atunci apar pe suprafața eczemei, pe lângă roșeața pe care o știm, cu cojițe, cu scăciune, apar niște cruste gălbui, da, specifice stafilococului auriu. Pot apărea suprainfecții micotice, infecțiile virale, iarăși, pot fi forme extinse în cazul copilor cu dermatită. De exemplu, dacă contactează un virus herpetic, un copil cu dermatită atopică poate face o erupție herpetică pe tot corpul. De asemenea, dacă nu este tratată la timp, pielea se apără și se îngroașă, pentru că dacă noi scărpinăm și traumatizăm pielea zi de zi, ea se va apăra și va dezvolta mai multă keratină, adică vom avea o piele cu un aspect, cum spuneam înainte, de elefant, o pahidermie, deci o piele foarte groasă pe care se văd amprentele cumva într-un mod exagerat și atunci este mult mai greu de tratat ulterior. Cam astea ar fi complicațiile, plus dacă nu acordăm atenție și celorlalți factori declanșatori, cum ar fi alergiile sau infecții sistemice sau disbioza intestinală. Aici am vorbit mai puțin, dar este un aspect extrem de important să testăm din materii fecale, să vedem care este populația, să zicem așa, de microorganisme benefice și să corectăm aceste dezechilibre, dacă e cazul, pentru a obține rezultate frumoase pe piele. Imunitatea organismului este dată în 80% din situații, sau mă rog, din cantitatea totală, să zic așa, de anticorpi sunt produși la nivelul intestinului și atunci o floră intestinală echilibrată ne poate ajuta foarte mult în tratamentul dermatitei. Și bineînțeles, la copiii care au alergii și unde trebuie îndepărtate o parte din alimente pentru că nu le suportă copilașii, acolo avem acest risc de subnutriție, de lipsă de nutrienți, de anemie, de diverse alte complicații care vin prin deficit de micronutrienți și din alimentație. Există o dietă specifică pentru dermatita atopică sau depinde de factorii fiecărui copil în parte? Dieta cea mai bună este alăptarea pentru un copil de orice fel, cu sau fără atopie. Bineînțeles că dacă se dovedește că are o alergie alimentară, vom scoate din alimentație aceste alimente. Este foarte important să începem diversificarea cu alimente care cresc la noi pe continent, pentru care noi suntem pregătiți genetic să metabolizăm. Sunt situații în care vin părinți și încep diversificarea cu fructul dragonului și cu mai știu eu ce combinații cu licii și alte fructe exotice, pentru care pur și simplu microflora noastră nu este pregătită. Da? Deci ideal ar fi să mănânce copiii ce crește la noi în zonă, chit că nu este foarte fancy, dar mărul este extrem de sănătos. Este important să respectăm această regulă de introducere treptată a alimentelor odată la 4 zile pentru a putea vedea cum reacționează. Și mai nou există articole care susțin că între vârsta de 10 luni și 1 an a copilului avem o fereastră imunologică unde ei tolerează foarte bine tot felul de alimente. Deci cam tot ce am vrea să introducem ar fi bine să introducem înainte de vârsta de 1 an. Mai puțin, bineînțeles, mierea și alte alimente care știm că sunt interzise înainte de vârsta de 2 ani.
N-ar trebui să facem ceva foarte sofisticat din această diversificare, să cuprindă toate grupele alimentare. Nu se justifică să eliminăm vreun aliment decât în cazul în care observă mama, pentru că mama este cea care stă cel mai mult cu copilul și dacă mie o mamă îmi spune eu când mănânc lapte copilul este mai rău, eu o cred, indiferent că iese la analize sau nu iese la analize. Da? Dacă vedem o legătură directă de cauzalitate, vom scoate alimentele cu care observăm noi că este o legătură. De multe ori se întâmplă să nu ne iasă la testările alergologice, dar ăsta nu este un motiv pentru care, dacă mama vede că un aliment îi face rău copilului, să insistăm să îl dea doar pentru că nu a ieșit la analize. Ok, multe întrebări legate de tratamentul în puseu, acele creme care încep cu cica. Eu am tot timpul în casă. Sau se termină. Sau se termină, corect. Unele încep cu cica. Este întotdeauna varianta de urgență. Etapa a doua sunt dermatocorticoizii. Dacă nici atunci nu trece sau reapare foarte rapid, atunci trebuie văzut un pic un medic care sunt factorii care întrețin dermatita. Am învățat de când erau copii mici să am tot timpul în casă un cicaplast, l-am și în poșetă câteodată, pentru că și mie mi-apar tot felul de iritații pe piele și în puse mă ajută foarte mult. Așa că acum am aflat și de ce. Care este rolul testelor alergologice? Dacă tot sunt multe întrebări legate de alergii și ne-ați spus că există o legătură între ele, când se recomandă, cum le facem? Vă spuneam că o treime din copii au alergii, deci o treime din copii cu dermatită fac și au și diverse alergii alimentare de cele mai multe ori. Eu personal recomand și am o echipă foarte frumoasă cu doamna doctor Adriana Nicolae, cu care suntem așa în legătură foarte strânsă. Recomandăm testele alergologice acolo unde tratamentele nu reacționează sau pielea copilului nu reacționează așa cum ne așteptăm. Acolo unde avem forme extrem de extinse de dermatită, pentru că dacă are două plăci micuțe de, nu știu, câțiva centimetri și care răspund rapid la terapie, nu prea merită nici să chinuim copilul, nici să supunem părinții la costuri foarte mari, pentru că aceste testări nu sunt tocmai accesibile, cum de altfel nici produsele de îngrijire pentru dermatita atopică nu putem spune că sunt ușor accesibile tuturor. Deci rolul este extrem de important în cazurile severe, în cazurile în care nu răspunde la tratament și acolo unde avem un istoric familial de părinți alergici sau bunici alergici, acolo ne interesează mai din timp să știm ce alimente scoatem și iarăși extrem de important să nu scoatem tot din alimentație în speranța că nu o să mai facă alergie și să intrăm în acel risc de subnutriție a copiilor care nu primesc suficienți nutrienți din alimentație. Cineva ne întreabă despre albastru de metilen, dacă este recomandat, a fost recomandat de medic și se teme să aplice pe pielea fetiței. Dacă a avut niște cojițe gălbui înainte sau când a fost recomandat de medic, albastru de metilen este un dezinfectant. În general îl folosim în suprainfecțiile cu stafilococ pentru a nu apela la antibiotice. Antibioticele pot să dezvolte rezistență, în schimb aceste antiseptice au un risc mult mai mic de a dezvolta rezistență pe termen lung. Deci le se pot aplica pe piele, e ușor neplăcut că sunt colorate, dar nu îi fac rău. Da? Iarăși un lucru foarte important și aș vrea să nu trecem mai departe, că mi-a venit acum să vă zic, este că la un copil cu dermatită atopică, toate produsele pe care le vom aplica pe piele le vom testa întâi pe o suprafață mică. Indiferent că ele sunt recomandate de vecini, le-am citit pe vreun blog sau ni le-a scris medicul dermatolog sau orice alt specialist, niciodată nu știm cum va reacționa pielea cu atopie și atunci încercăm pe o suprafață mică, așteptăm uneori 15-20 de minute pentru că reacțiile nu sunt întotdeauna imediate și dacă pielea este bine tolerată, nu se înroșește, copilul nu plânge, nu se scarpină, nu reacționează niciun fel, înseamnă că este ok să dăm și pe restul corpului. Dacă, în schimb, vedem că plânge sau că se scarpină sau spune, că uneori copiii spun mă doare, mă ustură, nu vom aplica produsele respective indiferent cine ni le-a recomandat sau cât au costat ele sau cât de lăudate sunt de
majoritatea părinților. Am vorbit despre cum arată pielea în pusee, dar Maria ne întreabă cum ar trebui să arate pielea între pusee sau atunci când trece noi, adică bebe pare că nu mai scapă de pielea roz spre roșie nici după tratamente. Pielea cu dermatită atopică va fi întotdeauna mai uscată un pic, adică ea nu va fi acea piele catifelată, mătăsoasă pe care o vedem în reclamele cu bebeluși la televizor. Ea întotdeauna va fi un pic aspră la atingere și aici cel mai important lucru este să găsim produsul de hidratare, respectiv emolientul, care să-i asigure copilului un confort, adică în 24 de ore să fie la fel de hidratat până la următoarea aplicare. Uneori spuneam în cadrul interviului mai devreme că e nevoie să aplicăm și de 2 ori pe zi. Cum trebuie să simțim noi? Să simțim pielea hidratată și finuță, să nu vedem descoamare, să nu vedem cojițe subțirele la suprafața pielii, pentru că înseamnă că nu e suficient hidratată și va trebui să încercăm cu un alt produs. În general, părinții cu dermatită au acasă o întreagă farmacie, au de la toate brandurile și va trebui să găsească produsul potrivit copilului lor, care să le asigure o hidratare de cel puțin 24-48 de ore. Alina ne întreabă care sunt riscurile sau cum afectează utilizarea frecventă a cortizonului. Reacțiile adverse, am înțeles. Reacțiile adverse sunt de mai multe categorii. În primul rând că la un moment dat s-ar putea să nu mai reacționeze și atunci va trebui să apelăm la produse din ce în ce mai puternice. 2. Folosirea frecventă a cortizonului dă atrofie cutanată, adică pielea se subțiază și din păcate această atrofie este ireversibilă. De aceea nu păstrăm cortizonul pe noptier așa cum ținem celelalte produse, ci îl folosim strict când este necesar. Un alt efect advers este că poate duce la dilatarea vaselor și să apară mici teleangiectazii, deci ca niște vase sparte la suprafața pielii. Poate să ducă la creșterea exagerată a părului, adică la pilozitate excesivă pe zona în care îl aplicăm. Toate acestea sunt valabile doar la aplicarea pe termen lung și frecvent a cortizonului. Da? Faptul că odată la câteva luni sau de 2 ori pe an aplicăm odată sau de 2 ori cortizon nu poate să ne dea aceste reacții adverse. Un alt lucru care ar fi important de știut despre cortizon este că în cazul unei suprainfecții micotice, deci cu o ciupercuță, poate să ascundă simptomele, în sensul că să avem senzația că a trecut cu totul, după care să reapară la loc roșeața, puțin mai agresiv decât era înainte. Asta e destul de specifică micozelor, pentru că ele iubesc cortizonul, se hrănesc cu el. Într-adevăr, scăpăm de roșeață, dar va reapărea destul de rapid. Cam astea ar fi reacțiile adverse. Acolo unde recăderile sunt foarte frecvente, renunțăm la aceste produse cu cortizon și apelăm la imunomodulatoare, la tacrolimus, de exemplu. Este o substanță activă pe care noi o folosim la pacienții care au nevoie pe termen lung de cortizon, ori nu putem face asta, trecem la aceste imunomodulatoare și de multe ori le folosim proactiv, adică de 2 ori pe săptămână în zonele în care știm noi că există o tendință să tot apară eczemă. Dar aceste imunomodulatoare se prescriu de către medic, se livrează doar cu prescripție medicală, sper, și apelăm la ele dacă nu avem vreo altă variantă. Ne-am apropiat de finalul ediției noastre de astăzi. Înainte de a extrage câștigătorul, mai ceva sfaturi de încheiere pentru părinți, lucruri pe care poate nu le-am acoperit în ora asta, în întrebările pe care le-am primit. Putem despre dermatită să mai vorbim mult și bine. Sunt convinsă că încă o oră am mai reușit să vorbim. Ceea ce aș vrea eu să spun așa de încheiere, că n-aș vrea să reiau și să fac un scurt rezumat a ceea ce am vorbit, este că fiecare mamă este perfectă pentru copilul ei.
De foarte multe ori văd mămici extrem de îngrijorate când vin în cabinet că nu fac ce trebuie, că nu știu, se acuză și se biciuiesc ele pe ele pentru că are copilul o problemă. Mămicilor, faceți o treabă minunată, sunteți cele mai bune mămici, nu există mămici perfecte și nu cred că ăsta este scopul care ar trebui să funcționăm, ci să fim mămici bune. Îndrăzniți să cereți ajutor acolo unde sunteți depășite de situație, pentru că nu putem fi și medici, și mame, și casnice, și toate cele la un loc, și femei de carieră și așa mai departe. Și când simțiți că sunteți depășite de situație, gândiți-vă că există oameni care vă pot ajuta și nu ezitați să cereți ajutor și să știți că faceți o treabă minunată. Urmează să extragem câștigătorul. Ne spui un număr de la 0 la... Sunt foarte multe comentarii aici. Vreau să aleg comentariul cu numărul cât? 17. Cu numărul 17. O să număr acum să văd care este. Am pe platforma aceasta adunate toate comentariile de peste tot. Ok. Cât a fost spotul sponsorilor noștri, eu am numărat. Oana Popescu, mulțumim au fost mai multe întrebări, dar ai și întrebarea cu numărul 17 și ești fericită câștigătoare unui set de produse Lipicar și Cicaplast. Acum știm foarte bine și la ce se folosesc. Și o pelerină de supererou de la Terrific Play. Produsele Lipicar și Cicaplast sunt oferite de partenerii noștri de la Roche-Posay. Felicitări, să le folosiți cu drag și cu rezultate bune. Mulțumim foarte mult pentru toate răspunsurile la toate întrebările. Cu mare drag. Eu personal am depășit cu copiii perioada asta, dar acum am înțeles unele lucruri prin care am trecut atunci, așa că a fost foarte util chiar și pentru mame de copii mai mari, cum sunt eu. Da, pot să spun că nici tot ce am citit din tratate nu se compară cu experiența personală pe care am avut-o și eu cu copiii mei cu dermatită atopică. Adică în momentul în care știi că te-ai culcat cu pielea perfectă și te-ai trezit și iar e roșu, înțelegi exact ce înseamnă să nu dormi noaptea, să stai să păzești copilul, să te enervezi că iar am făcut ceva greșit, până când ajungi să-ți dai seama că nu ține foarte mult, că e datoria noastră să luăm toate măsurile de care știm și că întotdeauna facem ce mai bine și ce știm noi mai bine în momentul respectiv. Că putem învăța și să ne perfecționăm continuu, da, dar nu are sens să ne învinovățim pentru ceva ce nu mai putem schimba sau pentru ceva ce n-am știut înainte. Așa este. E foarte frustrant câteodată procesul ăsta. Pare că nu se mai încheie odată. Și cred că și pentru părinții la fel au fost foarte multe întrebări. Nu am reușit să trecem prin toate. Unele dintre ele își găsesc răspunsurile în ce am discutat în timpul ediției, așa că, dragilor, înregistrarea va fi disponibilă după încheierea transmisiunii pe pagina de Facebook de aici, pe canalul de YouTube Social Moms, la mine pe pagină și puteți să reluați și să ascultați indicațiile, sfaturile, inclusiv sfatul de a merge la medic și a primi de acolo recomandări specifice pentru cazul vostru. Deci mulțumim încă o dată doamnei doctor Iulia Panțuru că a fost cu noi. Și le mulțumim și prietenilor noștri de la Roche-Posay care ne susțin în demersurile noastre de a avea cât mai mulți părinți informați în jurul nostru. Ne revedem cu bine la webinarul următor și să fim sănătoși. Mulțumesc!